Suntem din nou în vizită la Mișa, stăpânul vopselelor. Iată că astăzi avem de prezentat telespectatorilor noștri efecte multiple realizate pe furnir, sticlă, MDF, vopsit. Bună ziua! Într-adevăr, aici noi avem deja în fața noastră un rezultat final, cum arată obiecte reale care pot să ajungă să fie expuse într-un ambient. Au fost realizate, după cum am vorbit noi, într-o cabină profesională cu perdea de apă, cabină presurizată, și procesul tehnologic noi l-am mai discutat mai în amănunte. Aici o să vă prezentăm numai o mică parte din ce am făcut noi mai de mult, și anume partea de antichizare a lemnului masiv. Aici avem mai multe exemple de ce se poate face. Principiul este unul relativ simplu. Se creează o culoare de fond, și aici în cazul ăsta gri, verde, albastru, gri, auriu, crem, bej, și după ce se aplică un strat de patină, care excesul respectivei patine se îndepărtează prin șlefuire și rămâne numai în cavități sau în defectele care existau pe suprafața lemnului sau au fost create, au fost induse, au fost făcute mecanic special și rămâne acolo. După ce tot acest efect este fixat cu un lac transparent, de obicei pentru a fi în ton cu stilul se folosește un lac mat, pentru că trebuie să fie arate un mobilier vechi care a pierdut deja luciul. Și așa arată ele. Aici avem o masă, întregul făcută, o piesă mare, o piesă nouă, nefolosită, neuzată, și arată ca și cum ar avea 20, 30, 50 de ani. Sau poate chiar moștenită dintr-o altă generație. Într-adevăr, se schimbă total aspectul unui furnir sau aspectul unei bucăți de lemn masiv, natur. Dar putem vorbi, eu știu, totodată și de MDF-ul vopsit sau sticla vopsită. Cu siguranță. Asta este doar o latură din ceea ce facem noi și ceea ce propunem noi clienților noștri care sunt producători de mobilier. Dar ne ocupăm, să spunem, cu tot ce înseamnă lemn de la A la Z, ce înseamnă finisajul lemnului, și o mare parte sau parte, să spunem, chiar una dintre cele mai importante pentru noi este finisarea MDF-ului. Și aici aveți și exemple de MDF vopsit finisat. Depinde de gusturi, unele pot să vă placă, altele nu. Unele au o anumită aplicabilitate în spații comerciale sau în spații de birouri, spații de business, altele sunt pentru domiciliu acasă, sufragerie, baie sau bucătărie. Într-adevăr, foarte multă culoare și, eu știu, foarte multe modele. Noi vom reveni pentru că vrem să prezentăm telespectatorilor noștri cum se fac, mai bine zis, cum se aplică efectele speciale pe lemn. De data aceasta poate reușim să facem, eu știu, efecte obținute manual, fără ajutorul pistolului de vopsit. Noi până acum am arătat ce se poate face industrial, pentru ce se pretează ca și tehnologii unui atelier sau unei mici fabricuțe, dar se pot realiza anumite efecte chiar destul de spectaculoase și lucrând absolut manual, gen regim hobby. Dar asta vom prezenta într-una din emisiunile următoare. Îți mulțumim din nou. Și eu vă mulțumesc, o zi bună!